Bine ați venit la Geovlog! Eu sunt Georgiana, iar acesta este primul meu video. Băi, ai un pix? Nu. Băi, ai o gumă? Nu. Băi, ai un benar? Nu. Bună ziua! Ați avut teme? Nu. Nu. Da! Ce pe roșu toți îl vedem. Ascultă manele fără să vrem. Are harem, talent suprem. E foarte pensat, mult fond de ten. Lumea îl înjură, lui nu-i pasă. Are vrăjeală, cea mai frumoasă. Ajunge acasă după o zi de muncă, se dă cu parfum și după se Ești valoros, ros. Ești valoros, ros. Prieteni, asta a fost tot. Ne vedem data viitoare cu un nou episod. Dați share, să vadă și prietenii voștri. Like dacă v-a plăcut și subscribe dacă vreți să fiți la curent cu tot ce postez. Bucurați-vă de poopers! Hello! Sunt Geovlog. Hello! Bine ați venit la Geovlog! Eu sunt Georgiana, iar acesta este primul meu video. Hello! Bine ați venit la Geovlog! Eu sunt Georgiana, iar acesta este primul meu video. Ești valoros, prost. Ești valoros, prost. Manele. Reggaeton. Țala. Asta a fost tot. Ne vedem data viitoare cu un nou episod. Dați prieteni, asta a fost tot. Ne vedem data viitoare cu un nou episod. Dați share să vadă și prietenii voștri. Like dacă v-a plăcut și subscribe dacă vreți să fiți la curent cu tot ce postez. Gumă. Bucurați-vă de bloopers.